noapte să vadă Domnul tot ce doriți. Bine senine și fericire la mulți ani să trăiești, la mulți ani să trăiești. Și cine să trăiască, și cine să trăiască. Arată-ne vecina fiecare. Vecina, mama, hai să regalăm mamaia. Mamaia să trăiască, da? Nicule, l-ai filmat totul? Și tot, uite. Bine, mersi, iau de aplauze. Gata, l-am făcut pura. Gata, mersi mult de tot. Gata, să băgăm că mâine nu avem. Tatanasiu de la Roșior de Vede aici, am venit aici să facem un chef mare aici, cu ocazia sărbătorii lui Sony, cea mai mare firmă găstită. Avem aici reprezentantul, domnul Odise, șeful, avem pe firmă aici. Ce mă până să nu cuvine mobil? E bine. Să treci fine. Să treci naști. Băi, nu ajungem în focul ăsta, mă. Du-te-mă tot și. Nu, mă, dar nu-i greu. Discursezi pe acolo. Îți dă cu vâștul, nu dau și acela afară. N-am fost noi actori, nu că n-ajunge focul, că l-am dat drumul, am pus acolo. Bă, bucata aia, cine e pe primul loc? Sony? Păi fă tu, de ce? Sony Trinitron Vega. Bă, pentru firma Sony. Nu mai îmi pot să dorm noaptea, numai la Sony, mă până trec noaptea acolo mult. Nebunile tot. O, să știi, a venit Maradona. Șeful șefilor. Vrea și tu niște date răburdate să mai la plină mădare. Ăsta s-a uitat, eu m-am dus pe la cumnată că... Ce să ai? Să mai... Da, Doar ne facem râdă, nu știi? Da, da. Și atunci... Ia vezi chinul. Nu ești chinul meu? Au terminat și... Ești chinul meu și chinul meu. Cum să zic? N-am cum să zic, da. Tatanașul face grătar să mire un cartier întreg aici. Avem Sony Trinitron Vega, Maradona. Avem și pe Finicu venit acum din Italia. A venit cu euro și cu mărci. Și ne pregătim să facem un chef mare aici. Face Tatanașul de la zboane. Trebuie să se aprinde să mor dacă îi dai într-un așa. Să face, bă. Să face, bă, dar ne-a trezit târziu, că nu și-a văzut. Și meci și ale pe ce mai faci? Ce vrei să faci, mă, să faci? Avem aici pe mămica, avem pe mama, cum cheamă pe mămica? Avem pe mămica lui Marius aici, în prim plan. Acum o vedem pe dânsa, îi facem o poză frumoasă. Dau mereu pe tălasă datoria. Sigur că da, sigur că da. Mă duc repede. Te arăt pe poza, nu. S-a văzut, bă? Să când vă învârtiți. Și eu ce vreau să fac? Mai nu și eu mai gătită, mai aranjată, mai așa. Și așa, matale, e șefa și ești frumoasă, e șefa la ei și ești frumoasă. După. După, dar e așa zi matale, că așa e trebuie. Eu am fost gătită, mai venit să mă așa. Păi lasă să vină, auzi? Nu, du-te că ia uite-te puțin de rând. Da. Ia pot să mă... Păi da, poți să vezi. Ia uite, e super. Și poze facem. Interesant. Da. Eu mă zic, de cine faci? Eu mă zic că sunt singurul. Da, e băiat cu minte, nu vezi cu minte. Nu vezi cu minte. Când o să mă aveți nevoie mai... Nu aduce tare, de că mai trebuie la dumneavoastră, vai și... Mai veniți la noi. Da? Dar să vii noi gătite, în costum așa, mai de gală, dar noi ca de la treabă. Poftiți? Noi ca de la treabă. Ca de la muncă. Să nu crezi. Hai, nu te rușine. La el, băiatul lucrează la spital. Am înțeles. Așa mi-a făcut și la tab, nu? Îmi facă și din doi și mi-e mie ca la cum pun mâini, îmi face mie ca să prăjit. Urele? Îmi place mie numai. Da? Ia te mai pe urele de aici, uite. Uite, sura.
Zici și tu să ne dea... Trebuia să plec și eu de vreme, uite ce-am făcut. Lasă-mă că vrem un prins bun. Mie frate la vezi? Vezi sora mea că ne-am mai luat. Două rânduri. Două dată, mai știu 6 pahare. Hai să vă bun, Unul să trăiască patronul. Stai. Hai, sănătate la mulți ani. Și încă o dată de nevoie. Și încă o dată că e să fiți voie. sănătoși, fete frumoase, cu minți. Ăsta da. Da, mă, da. Uite, am fost trasă și în tragere. Am fost în tragere în seara asta, că știu ceva. Diseară. Am fost la tragere. Mai pune o școală. Deci, n-ala bea că se voi găsiți, de vai de capul nostru. Când eram găsită, n-a venit nimeni să mă tragă și pe mine. Auzi și eu cu... Asta mă, să vei vedem și cu eu te-i mult și prostul, unde merg, unde mă duc. Asta seară e nașul, ăsta acel băiatul, și nu este sigur de e prima. Cameramanul la nuntă. Mă cunoaște lumea, că sunt campion mereu, nu mi-e frică tot să fie, ăsta-i jocul noapte, și nu este sigură, dar dacă lui lângă el, ăsta-i stilul meu de viață, la o bană de față, la Craiova, am inimă de piatră, mă cunoaște lumea. Bă, dar multe iarna, cu cine mâncăm atâtea? Ha? Nu-i ce? Noi? Eu o să mănânc cât Dar o să să mănânc. duce cu măr acum. Cel mai șmecher cinerică, anul 2005, care Mai ales să dobletei. Zice. N-am mâncat. era pe calculator, anii lui, sau din piesa asta special. Da, mă, da. Să șmecher și toate trei, la mine că să șmecher și vrei. Să șmecher și toate și toată familia sigură. Să șmecher și toate trei, să șmecher și toată familia sigură. După cum o să... Mea, am întrebat eu pe mine. Nu mă mai, băi, nu mai uita. Ia și ca tot ce ai. Lasă-mă că nu-l pun acum, eu nu știu nici cum e prosopul sus. Ia zi, eu. Facem și luptinul. Ia uite de ce mișcă, uite-te aici, te rog. Așa, băi, da. Vă arăt vouă și eu mă uit pe aici. Bineînțeles că nu avem. Stai ca să... Da, mă, mă, că doar ești nașă, nu mai ține acum. Că luna viitoare... Cine joacă acum? Cine? Ia uite-l. Ia uite-l aici. Ia uite. La mine că să șmecher și vrei. Să șmecher și toată familia sigură. Să șmecher și toate trei, la mine că să șmecher și vrei. Să șmecher și toate Săruna, săruna. Ia uite, bă. Urmează până așa mare acolo. Urmează până așa, unde? Vedeți că săptămâna viitoare, nu săptămâna viitoare, luna viitoare fac un linie, foarte bun. Nu știi? Dumnezeu. Zău.
Nu-mi nimic, sunt cu ele fac. La mine cu bani, la dușman cu bombani, la mine cu Ce facem ăsta? la dușman cu bombani. Hai, aia se dă să dă. Să știe seara asta la înțelegerea între noi și film. Și pe masă, tot și pe masă. Acolo-i puterea mea, facă neveția. Să-ți banii îi țin afară, nu îi țin la noi în țară. Acolo-i puterea mea, facă neveția. Pe dușmani eu îl atac, chiar dacă n-am războară, când se așteaptă mai puțin. Băta Giu, a? Giu, Pe dușmani eu îl atac, Dar e mișto de tot jocul ăsta, mă. când se așteaptă Sunt animat pe mai. Nu am înțeles. Ha? acum facem ăsta. Să crează să-i bocăți, mai sunt de masă apare. Iată milionul? Ia mă, Am pus eu. nu știe? Urma. Cameraman. Lasă sării din paharul, că permite buzunarul. N-am distrigă de capară cu fratele Sandoca. Dar și cu marul de noi, nu de muda Bravo. toți dușmanii de răport, Badera mai și Cicioc. Asta e un joc. Banii cu banii, îmi place să mă joc cu banii cu banii. Și pe primul cu banii cu Dar banii. știe special pentru firma Sony. Sony. Sony Company Floricel. Tinu Floricel, să știe, de la București. O punem la televizor, acum o punem la televizor. M-a filmat la tătăre. Să-mi filma peste tot. Atât greu la buzunare. Știi că sunt băiat, am credit pe bancomat. Da. Bă, nu ne pune ăștia pe bancomat? Băi, cameramane, sau că nu mi-a făcut că m-am convat, că m-am arcus. Băiat, am credit pe bancomat. Banii cu banii, îmi place să mă joc cu banii cu banii. Că nu-mi cădă primul cu auzi tu? Hai că sunteți să fii, bă, dar e rușine. Că dar eu ți-am vorbit cu Jordi și tu nu mai auzi de la lui. Noi am luat să ne facem puftere, dar văd că voi... Pot să-ți trece de fapt. Ce de pot să mă să rămânesc eu? Ți-am zis că de dată mănâncă, nu pot să mănânc. Mai bine... Să relatăm la televizor aici. Hai mă, trebuie să punem asta, să nu mai televizăm asta. Asta fac ore de morții lui de aici. Mai enervat. Ce fac? Poate să bea bine picioare, să ducesc ceva. Nu, că stau aici, stau pe scop. De unde văd să-o băi? Băi, și zile nu vin la băi, asta îmi pare, nu se poate. La vecini, unde? Să ne-o bea la el. Asta e
dacă vine la mine, poate mai au răzbunul. Dar nu prea mai e nici la mine acum. Cu sinistrații ăștia. Da? Ai inundat toate gândurile. Am dat să se furaie, am dat să se furaie. Ia camere. Nu? Păi dar de ce? E de corpus. Că nici o oră nu te țin, dacă ai ieșit la aer, gata, s-a terminat. Dar nu miroase ca foarte mult. Nu miroase, camera nu miroase. Mă, la nu albastru de acasă așa. Nu miroase, puțin. Nu mă neapă de cele mai mă filmat, că eu asta chiar nu-mi place să mă filmeze. Uite ce, nu mai pot tine. E vorba de pulă. Am fost o poartă să o gură, cine nu? E poartă să brăjezi. Goală. Mai e o gură. Nu știu, te faci beri. Nu ți-am cerut beri. Și pentru cel mai șmecher generică. Dar nimeni nu era de acolo și cădeam la masa asta. De ce nu s-a luat? Luați dumneavoastră, să Cap de calculator, anii lui, s-a auzit piesa asta special. Da și mă. Da, a terminat mecherii. Bine mă, vinul bea mai de mult, că Urmează și dăm? să știi. Îți place să primești și tu? Ia vreți? Da, nu are cum. Urmează voastră să jucăm noi, dacă nu știu. Arată cum am vreau să pui și eu să vezi. Da, ce gândesc asta. Mi-a lăsat cristalul George la 0 filmul. Ăla e mare față de al meu. O să rog să mi-au și eu. Pentru baronul de la Sony să știe. Pentru nașul să știe. Iar o fanta pentru generică. Ia o generică, ia te-i la dans, ai generică. Ia să rechinul la dans, fraților. Pentru nașul. S-a dat o apalașă de bani. Și nu în ultimul rând pentru firma Sony. Mersi. Și pentru Floricel. Tot de partea nașului. Ia uite. Reglează zoom-ul. Reglează zoom-ul. Păi e bine, mă. Ei, și pentru Mora! Vină mă că să nu-i pot. Hai să poșeal la înseamnă ca poșeal fața. S-a luat așa. Am poșeal la...